au început să se promoveze astfel de diete, să mănânci foarte multe grăsimi dimineața, untură, jumări, carne și cam atât. English breakfast. Toată lumea merge la sală, bagă proteină, pe română, hai să bag proteină să crească mușchi. Asta e un aspect, o întrebare care mă trezește noaptea din somn. Eu nu beau apă deloc, eu cu un pahar de apă sunt ok. Sau veneau, cum se spune în popor, când erau cu piciorul în groapă. Cu un picior în groapă, da? Speriați de medici, măi, omule, trebuie să slăbești, că, uite, diabetul, ți-a luat o razna sau ai risc cardiometabolic foarte ridicat. Unii asociază fasting-ul cu postul, total. Aduce beneficii, bineînțeles, sunt demonstrate, nu putem să combatem treaba asta, doar că este foarte important să mai lăsăm organismul din când în când. Eu am pe cineva care a făcut, dar după a 5-a sau a 6-a zi nici nu mai putea urca treptele să ajungă la următorul etaj în casă. Vin femeile foarte hotărâte că ele nu-și pot stăpâni poftele și că au problemă cu dulcele. Și poftele, de fapt, sunt un dezechilibru alimentar, aș putea spune. Noi, ca popor, încă stăm bine. Dacă vrem să mâncăm ceva curat sau cât de cât dintr-o sursă bună, se poate. Salut! Sunt Florin Cușbă, specialist în fitness cu peste 20 de ani de experiență și de 6 ani antreprenor, dețin un centru de sănătate în București, Optimize Body Center. În cadrul podcastului de antreprenor am creat o serie de 10 episoade și am intitulat-o simplu Secretele longevității. Episodul de astăzi este despre secretele în nutriție și cum ne ajută nutriția în materie de longevitate. Și pentru astăzi am invitat alături de mine la o discuție relaxată pe Ramona Dună, dietetician autorizat, și vreau să-i mulțumesc pe această cale că a acceptat invitația mea. Bine ai venit! Bine te-am găsit, mulțumesc pentru invitație, chiar mă simt onorată să fiu astăzi aici și să dezbatem acest subiect, pentru că este nevoie de așa ceva, să povestim puțin și de prevenție și de ce putem să facem de-a lungul timpului, nu doar atunci când avem nevoie. Într-adevăr, e atât de controversat acest domeniu de nutriție, pentru că avem atâta acces la informație, ne bombardează de peste tot și astăzi nu vreau neapărat să aducem secrete, pentru că nu cred că e vorba despre secrete, dar aș vrea să construim ușor în mintea celor care ne urmăresc câteva mici lucruri pe care le pot face acasă pentru a-și prelungi calitatea vieții și cantitatea acesteia. Și de asta, în primul rând, aș dori să mă duc puțin în direcția longevității și din perspectiva nutriției, dacă putem să-i oferim o definiție. Cum vezi tu definiția longevității? Longevitatea, după cum ai spus și tu, nu este vorba doar, nu ține cont doar de cantitate. Este foarte importantă calitatea. Calitatea vieții, de care uităm de cele mai multe ori că putem să o îmbunătățim și asta se întâmplă și putem să ținem de a cât se poate de mult prin alegerile pe care le facem zilnic. Deseori alegem variantele scurte, scurtăturile, tot ce e mai ieftin, mai rapid, crezând că salvăm timp și bani, dar la final cred că trebuie să ne gândim cu toții că vom primi o notă de plată care poate să aibă un preț decent în funcție de ce am făcut sau poate să aibă un preț extraordinar de scump și va trebui să plătim tot cu sănătatea. Într-adevăr, asta cu nota de plată, cel puțin din experiența mea în anii tinereții, că nu neapărat că nu mai sunt tânăr, dar vorbesc de 20-30 de ani, nu prea mă îndreptam cu privirea asupra acestei note de plată. Undeva după 35 încep să simt și să asociez ceea ce simt cu fel și fel de momente anterioare și nu numai eu, mă refer și pe partea de sport, dar și cu nopți pierdute și cu alimentație care în etapa respectivă nu conta, că ieșeam puțin din planul alimentar sau pentru mine nu conta atunci, că totul era estetic, dar într-adevăr nota de plată vine. Până la urmă, important e să revenim tot timpul, din punctul meu de vedere, să revenim tot timpul în rutină și să încercăm până la urmă, suntem oameni. Și aici vreau să recunosc odată pentru totdeauna că și noi suntem oameni specialiști
Și cred că eu recunosc că am zile în care ies din alimentație, îmi fac o poftă și așa mai departe, pentru că suntem oameni într-un final și trebuie să acceptăm că nu putem fi roboți. Exact, da. Așa îmi place și mie să recomand tot timpul și asta practic și eu, acel principiu de 80-20. 80% ești cum trebuie, ai grijă de tine, ești foarte responsabil, trebuie să ai o rutină, 20% asta este. Da, îți faci poftele sau îți iei timp liber de la antrenamente sau ce ai tu nevoie. Sunt total de acord aici și mă bucur că împărtășim aceeași viziune. Dacă tot spunem de acest 80%, rutina, care ar fi niște principii de bază pe care ar trebui să le respectăm atunci când vorbim despre nutriție pentru longevitate? Aici cred că aș vorbi în termen general, nu doar pentru longevitate, deși clar asta ar fi ideal să obținem acei ani mulți și extrem de calitativ, să putem să călătorim, să ne dăm jos din pat fără să ne doară articulațiile, fără să depindem de spitale, de plase întregi de medicamente, pentru că sunt situații, din păcate, și chiar observ la persoane tinere, afecțiuni cronice, debilitante chiar, care îi împiedică pur și simplu să mai aibă viață socială sau să se deplaseze, să plece în călătorii și atunci deja este o problemă. Deci chiar trebuie discutate aceste subiecte, însă eu întotdeauna mă întorc la lucruri mai simple, pentru că știu că și acestea sunt mai ușor de implementat și de reținut și am identificat câteva probleme la care totuși avem de lucru încă și anume faptul că oricum majoritatea căutăm clar chestiile rapide, magice și de aici mi-am dat seama că trebuie să le readucem aminte oamenilor, noi, cei care facem asta, că lucrurile nu se schimbă peste noapte. Deci și dacă apare o afecțiune, n-a apărut peste noapte de cele mai multe ori sau dacă a apărut un dezechilibru în flora intestinală, nu apare peste noapte, except în curele de antibiotice când e cazul. Ei, și atunci mi-am dat seama că trebuie reeducați oamenii să aibă răbdare și să le explicăm că nu există magia în vreo combinație anume de alimente sau într-un aliment anume sau într-un tipar de alimentație, ci mai degrabă prin alegerea alimentelor, în primul rând, integrale, minim procesate. Deci, măcar cu regula asta să se pornească. Când vrei să faci ceva pentru tine, realmente, și nu ai timp, că asta este o problemă națională și, mă rog, cu care ne confruntăm toți, și este foarte important să alegem cât mai simplu și cât mai minim procesat. De exemplu, nu luăm pâinea, franzela aia albă pufoasă, da? Că acolo trebuie clar să mănânci 4 felii, te saturi pe moment, după care la 30 de minute iar îți este foame, eventual simți și o ceață mentală și o oboseală postprandială, care nu te mai lasă să-ți faci treaba, și mai bine alegi o pâine integrală. Este foarte simplu, citește eticheta, bineînțeles că și aici pâinea integrală... Apropo de asta, cum ar trebui să arate o etichetă a unui produs cât mai aproape de sursă, mie îmi place să-i zic așa? Dacă mă duc în magazin și iau o etichetă, câte ingrediente, spre exemplu, ar trebui să conțină? Păi, ca să simplificăm discuția pe exemplul dat, clar, trebuie să aibă făină, apă, drojdie, ideal să fie cu maia, semințe, tărâțe, sare, atât. Deci da? 4-5 ingrediente. Da. Dacă nu conține semințe sau ceva, ai făina integrală, apă și sare și drojdea, preferabil maia. Maia, da. De ce? Pentru că, practic, în momentul în care se folosește maia este varianta sălbatică a drojdiei și atunci, practic, produsul este lăsat să dospească în mod natural, nu este forțat. Drojdia industrială, practic, forțează aluatul și de aici și foarte multe intoleranțe și foarte mult disconfort gastrointestinal. Acum, bineînțeles, dacă pâinea vine ambalată în plastic, atunci acolo clar este nevoie să se adauge anumiți aditivi conservanți, antifungii și așa mai departe. Dar e simplu și aici. Nu o luăm pe cea ambalată în plastic, mergem la o brutărie locală și o luăm pe cea de acolo. Deci de preferat și pâinea să nu fie ambalată. Da, pentru că automat este nevoie de aditivi, de conservanți, tot ce este ambalat în plastic. Rezista. Exact. Ok, bun. Hai să ne întoarcem la întrebare. Ce alte alimente ar trebui, pe lângă cele integrale? Deci alimente integrale. Aici iar este foarte importantă sursa. Avem o problemă în sensul că ne grăbim să alegem ce ne pică la îndemână, dar noi ca popor încă stăm bine. Deci oricine ce mi-ar zice nu mă lămurește.
În sensul că dacă vrem să mâncăm ceva curat sau cât de cât dintr-o sursă bună, se poate. O vecină, o găină, o mătușă, Asta avem cu sunt de acord, toții, da. adică se poate. Ideal ar fi să se mănânce iar în funcție de sezonalitate, atât cât se poate, bineînțeles. Acum roșii găsim tot anul, dar știm foarte bine noi care sunt roșiile noastre, cu gustul inconfundabil, când apar merele, dar nu le căutăm pe acelea cele mai frumoase, cele mai lucioase, arătoase și așa mai departe, le luăm pe ale noastre. Atunci când sunt, poți să ți le depozitezi în cămară și țin. Într-adevăr, ideal ar fi să fie consumate cât mai repede după recoltare, pentru că atunci cantitatea de nutrienți este mai mare, valoarea nutritivă, dar cam astea ar fi, deci să fie alimente integrale, sursa să fie verificată, adică verificată, cât se poate, că acum nici nu trebuie să cădem în cealaltă extremă, să mâncăm doar bio-organică, este imposibil, suntem și noi conștienți de asta, dar de fiecare dată când ai ocazia să faci asta, fă-o și dă un pic din coate, stânga-dreapta, că sigur găsești un ou de țară sau o carne de calitate. Bun. Mă întorc un pic și la un aspect destul de controversat, apa. Apar fel și fel și eu recomand o anumită cantitate de apă, dar îmi doresc să aflu și perspectiva ta, că ceea ce am predicat an la rând eu este util și o să aduc în discuție în funcție de cum evoluează, o să aduc în discuție o strategie a mea de a hidrata oamenii și poate ne dai și tu niște hinturi foarte esențiale. Cât de importantă este apa în alimentație? Vitală, nu că importantă. Clar, apa este vitală. Lichidele, ar zice mulți, ar completa corect, dar apa este foarte importantă. Atât pentru tranzitul intestinal, pentru hidratare, pentru fluidizarea secrețiilor gastrice, pentru nivelul de energie. Chiar și atunci când se dorește o scădere ponderală, este foarte importantă apa. Ea practic face curățenie, ea dirigează totul în momentul în care începi să slăbești. Dacă slăbești și ce se întâmplă cu toate toxinele și toate deșeurile, unde le ducem? Trebuie să-ți ajuți ficatul, tranzitul intestinal și ai nevoie de lichide și nu putem să mergem clar în zona de sucuri sau ceaiuri îndulcite, rămânem la apă. Rămânem la apă. Și apa avem odată, apa în formatul ei normal. De unde ne mai luăm apă? Din ce alimente sau categorii? Da, sunt anumite fructe și legume cu un conținut foarte ridicat de apă, cum ar fi chiar salatele, acum începe sezonul, salata verde, castravetele, pepenele, dar aici, atenție, în funcție de obiectiv, dar nouă ne place să mâncăm 500 de grame de pepene. Dacă tot ai spus de pepene, că există și aici o discuție în dietele de slăbire sau în regimul de slăbire, că dieta din punctul meu de vedere, și o să vedem și din al tău ce înseamnă, pepenele roșu. El are multă apă. Are și zahăr? Are și zahăr, dar eu nu pun problema așa, pentru că este teribil să-i spui unui om să nu mănânce pepene când e sezonul și peste tot e acel miros fresh, n-ai cum. Important este, după cum cred că ești de aceeași părere, important este deficitul caloric, clar, deci dacă ești în deficit poți să-ți faci poftele și mie îmi place întotdeauna să asociez fructele, mai ales cele dulci, să le recomand în asociere cu fructe oleaginoase, da? Cu nuci, cu semințe și se poate să scadă un pic sau, într-o oarecare măsură indicele glicemic. Ok, deci practic nu ajunge la un spike la nivel de insulină, ci grăsimile ajută să regleze, pentru că au fibre oleaginoase. Fibre, grăsimi, aici fac referire la nuci, la semințe de dovleac, la ce ai la îndemână și îți pică bine, Apropo de asta, caju, unde îl încadrăm? Că este așa de bun. Este foarte bun, de ce aș mânca non-stop, dar eu știu, sau informațiile mele, că este destul de caloric. Cam care ar fi recomandarea, dacă totuși sunt pasionat de caju sau de migdale sau din zona asta? Cât caju mi-ar acoperi necesarul de grăsimi într-o zi? Eu mascul 1,80 m cu 85 de kilograme. Păi, clar, este încadrat la sursă de grăsimi, Deci aduce un aport caloric destul de ridicat. Acum, ca și recomandare, grosomodo, nu. Trebuie să iei în calcul că grăsimea are 9 kilocalorii per gram, Și atunci, în funcție de ce necesar caloric ai, în funcție de ce aport, ce procentaj de
grăsimi îți dorești tu în funcție de obiectiv, că e scădere ponderală, că e menținere masă musculară și așa mai departe. Ideea este cu acest caju și cu aceste migdale că avem impresia că au doar acizi grași esențiali, omega-3, despre care știm că sunt foarte buni. Nu este așa. Au și acizi grași omega-6, au și alte tipuri de grăsimi. Din punct de vedere al acizilor grași omega-3, de exemplu, la nuci și semințe, cu concentrația cea mai mare sunt nucile de macadamia, de exemplu, dar nici pe departe, de departe nucile noastre sau caju. Dar asta nu înseamnă că nu-l consumăm. Important este să avem măsura aceea. Acum nu știu, că de multe ori dacă zici un pumn, depinde de pumn sau cum ții mâna. Eu, spre exemplu, mi-am măsurat eu odată în planul meu personal, cu 12 sâmburi de caju, mi-acopeream necesarul pentru acea zi. Și am fost foarte surprins, am zis ok, dar eu mai am dimineața niște avocado, dar mai am și ou pe acolo, dar stai un pic, ce mai aveam? Că mai aveam ulei de măsline și zic, măi, dar eu depășesc. Acum, întrebarea vine simplă. Dacă depășesc, cât de mult ar trebui să depășesc ca să apară niște riscuri în ceea ce privește sănătatea? Exact cum ai spus la început, că ajungem să suferim mai târziu la înaintare în vârstă din cauza anumitor lucruri pe care le facem de vreme. Și asta ar putea fi unul, că sunt oameni pasionați de caju și mănâncă compulsiv sau de migdale. Sau un client de-al meu i-am zis, ai voie să mănânci caju, că sunt grăsimi bune. Și la un moment dat el avea pe birou o pungă și seara se termina punga. Și nu slăbeam și la un moment dat îl întreb, dar tu mi-ai zis să mănânc? Păi stai un pic, cantitate. Apropo de asta, care ar fi riscurile sau în cât timp am putea ajunge să ne intoxicăm între ghilimele cu grăsime? Că-s grăsimi bune totuși. Da, dar acum în momentul în care faci un exces, de exemplu, de grăsimi, mănânci, optezi, îți plac ție, ok. Clar tu vei tăia din altceva, vei tăia alți macronutrienți, că vorbim de proteine, că vorbim de carbohidrați. Da, da, și atunci începi să consumi practic mai multe grăsimi, dar clar ai tăiat din altă parte și atunci apar primul risc care îmi vine în cap pe termen lung, clar, pot fi anumite carențe nutriționale, da, care pot duce la diverse dezechilibre hormonale, în flora intestinală, de imunitate. De aceea trebuie să existe totuși un echilibru și ne place un aliment, dar asta nu înseamnă că îl consumăm, mergem doar în direcția aceea, plus că, după cum a spus și clientul tău, deci ciugulea și nu se întâmpla nimic, că acolo erau calorii cât pentru probabil 2 mese, 3. Da. Păi, până la urmă, și caju ăsta îi dădea senzația de sațietate, pentru că e foarte caloric, dar e și bun, cum zic, mă repet, pentru că mie chiar îmi place. Dar dând senzația asta de saturație, exact ce ai spus și tu, nu ajungi să-ți mai iei și alți nutrienți, că mă simt bine, sunt full, dar de fapt în organism se pot ajunge la diferite carențe. Și aici următorul meu punct din discuție pe care mi l-am propus ar fi să ne îndreptăm puțin atenția către macronutrienți și micronutrienți. Că dacă tot am vorbit de grăsimi, cum ar trebui să împărțim raportul ăsta dintre macronutrienți, micronutrienți? Aș începe și cu ce înseamnă pentru publicul larg. Da, macronutrienții din categoria lor fac parte practic proteinele, carbohidrații și grăsimile. Majoritatea, când doresc să fac o schimbare, o dietă, se focusează strict pe aceștia. Exact. Da? Începem, gata, ne apucăm de slăbit, proteine, tăiem carbohidrații, nici nu contează de care, noi știm că trebuie să-i tăiem, ceea ce e foarte greșit, pentru că aici trebuie să înțeleagă oamenii și să subliniem în continuu până reușim să ridicăm nivelul de educație comunitară, faptul că acești carbohidrați sunt de 2 feluri, așa mai pe românește, ăia buni și ăia răi. Da. Adică mă refer la cei complexi care aduc foarte multe beneficii, vin la pachet cu antioxidanți, cu fibre, cu polifenoli, adică exact ce vrem să aducem în alimentație tocmai pentru a preveni această îmbătrânire celulară prematură, da? Pentru a ne menține cât se poate de tineri, de a reduce stresul acela oxidativ, iar carbohidrații răi sunt cei pe care, îi blamăm cu toții, care sperăm că rămân în categoria aceea de 20%, da? Când vrem să ne facem de cap, că vorbim de prăjituri, de pizza, de fiecare la ce poftește. Sunt foarte importanți și mai ales în alimentația femeilor,
și am observat o tendință crescândă de a scoate acești carbohidrați, să facă deficit prea mare caloric și ulterior să se trezească cu tot felul de dezechilibre hormonale, amenoree, imposibilitatea de a slăbi, pentru că normal, organismul are mecanismele lui de apărare și nu-i place înfometarea aia bruscă, da? Începe să blocheze absolut tot. Degeaba tot scazi aportul caloric. Apoi grăsimile, la fel și aici, mă bucur că am trecut de perioada aceea în care era totul low fat și nebunia aia. Credem noi, dar nu știu, vedem că încă există tendința asta de low fat. Încă există. Mie mi se pare că acum mergem în extrema cealaltă. Doar că mergem în extrema cealaltă când vine vorba de grăsimi saturate. Ceea ce este o problemă din punctul nostru de vedere, cel puțin al meu și al colegilor, care știm ce înseamnă asta și sunt și anumiți medici care probabil deja au tras un semnal de alarmă, faptul că au început să se promoveze astfel de diete, să mănânci foarte multe grăsimi dimineața, untură, jumări, carne și cam atât. English breakfast. Da, adică asta clar nu aduce beneficii, pentru că ne crește riscul cardiometabolic, sunt atâtea afecțiuni, diabetul, da, care sunt corelate cu excesul de grăsimi saturate și atunci la partea asta de grăsimi clar trebuie să reechilibrăm puțin piramida și să, chiar dacă spunem mereu că ok, așa au mâncat bunicii noștri, că asta este placa pe care o tot aud, îmi place și mie să o pun, doar că noi nu mai trăim ca ei. Adică asta este diferența. Noi nu mai trăim la țară, nu mergem să muncim atât cât munceau ei, încât să-și permită să mănânce slănină dimineața și să fie bine și să aibă o viață lungă. Deci, în privința grăsimilor, ideal să ne reorientăm către partea de ulei de măsline, okay. Așa că avem acces, dar cu atenție foarte mare pe produsele originale, pentru că există tipuri de ulei care au un conținut atât de ridicat de polifenol și un efect, adică un potențial atât de mare antioxidant, încât ar fi și păcat să nu-l folosim și atât de simplu. Îl adaugi într-o salată, îl adaugi pe o felie de pâine, pe ce vrei tu, într-o supă, la final de... Da, e dieta mediteraneană, practic, care este cunoscută adică este foarte studiată în raport cu longevitatea. Partea de ulei de măsline, cred că am putea să rezumăm tipurile de grăsimi pe care să le avem la îndemână în casă la un număr de maxim 5, poate. Să ai întotdeauna una de prăjit, că okay. Așa suntem, da, pentru partea aceea de 20%. Și aici intră chiar untura, uleiul de cocos, acum bineînțeles cine suportă gustul, dar se găsește și inodor și care este mai bine tolerat. Mai este untughi, care văd că este destul de promovat în ultimul timp. Este un aliment ok pentru coacere la temperaturi mai ridicate sau dacă dorim să prăjim ceva, dar asta să sperăm că se întâmplă rar. Și apoi uleiul de măsline și cel mult un ulei de avocado, eventual să ai așa o alternanță. Deci cam acestea sunt sursele de grăsimi pe care ar trebui să le avem, de uleiuri. Apoi, bineînțeles, venim în completare cu partea de semințe, de nuci. Avem nucile românești care sunt chiar accesibile, se găsesc pe peste tot. Semințele de dovlea chiar sunt foarte bune, au zinc, au foarte multe minerale, fibre, antioxidanți, la fel se pot integra în dietă. De aici, dacă tot ai dus în discuție, apar și micronutrienții. Da. Într-adevăr, exact cum ai spus, la început, cine se apucă de un program de slăbire se duce direct către macronutrienți și practic dau la o parte sau neavând cunoștințe, că nu suntem încă, din punctul meu de vedere, foarte dezvoltați în rândul lumii, nu specialiștilor, omul de rând, nu iau în calcul partea de micronutrienți. Cât de importantă care sunt acești micronutrienți și cât de importanți sunt într-un stil de viață sănătos și calitativ pentru longevitate. Da, eu încep invers de obicei. Când încep să lucrez cu cineva, mai întâi mă uit în jurnal și văd ce lipsește de acolo din punct de vedere al micronutrienților, adică al vitaminelor și mineralelor. În funcție de obiective, bineînțeles, de patologii, de istoric medical. Da.
Și acolo, într-adevăr, că observ foarte multe dezechilibre, tocmai din cauza acestui focus pe partea de macronutrienți. Nu este greșit, că până la urmă nu putem pretinde tuturor să știe să-și calculeze vitaminele, mineralele. Este și stresant. Da, este stresant oricum și pentru mine când trebuie să verific vreo 5, 6, 10 parametri, așa mă uit la softul acela și nu mai înțeleg nimic, zic ok, asta nu pot să-i dau, ce ne facem? Importanți. Da, dar sunt importanți. Acum, ca să nu sune foarte stresant și cel mai ușor de implementat este să încerci să ai o diversitate alimentară foarte crescută în funcție de toleranță. Asta trebuie să reținem. Deci este foarte important. Cu cât diversitatea alimentară este mai mare, cu atât practic menținem un echilibru în flora intestinală, care și ea este destul de studiată la ora actuală și mă bucură faptul ăsta, pentru că se găsesc foarte multe corelații. S-au găsit inclusiv cu afecțiunile din spectrul autoimun, inclusiv cu depresie, anxietate, cu boli autoimune, cu stresul oxidativ. Dacă acolo este un dezechilibru, apare stres oxidativ, inflamație de nivel scăzut, acea inflamație low grade, care ce face de fapt? Grăbește îmbătrânirea. Da? Și atunci, prin diversitate și cât se poate, sezonalitate, se poate acoperi cât de cât, ne putem apropia de un aport cât de cât eficient de micronutrienți. Dacă ar fi să mă gândesc pe care merită să-i menționăm, când vine vorba de longevitate, îmi vine primul lucru în gând, îmi vine vitamina D. Okay. Pentru că este și o problemă cu care se confruntă foarte multe persoane din România, pe principiu că oricum o avem cu toții, nu avem soare tot anul și aia este. Ok, chiar dacă este atât de frecvent întâlnită, asta nu înseamnă că este ceva de trecut cu vederea sau banal, pentru că vitamina D ce face? Poate să activeze, de exemplu, autofagia. Da. Și mi s-a întâmplat să vină paciente care erau cu rezistență la insulină, că de-aia mi-a venit în cap, pentru că vitamina D, printre altele, îmbunătățește și sensibilitatea la insulină, care ținea post intermitent, așa, o masă pe zi cu ce se putea și cu această deficiență de vitamina D. Dar nu se întâmpla mare lucru și era într-un chin continuu, poftea, bineînțeles, e rezistența aia acolo, te lupți cu ea. Și mi-am dat seama că trebuie un pic să luăm lucrurile invers, să vedem de ce, de unde este această carență. Ok, nu este expunere, dacă sunt probleme cu colecistul, cu ficatul, acolo nu se corectează atât de ușor și probabil trebuie alte doze, dar obiceiul pe care l-au majoritatea este să fac analiza, văd că sunt acolo, suplimentează cu 2.000-4.000 de unități, după care am avut cândva carență, am corectat, cred că-s bine. Aha. Nu așa funcționează lucrurile. Întotdeauna trebuie să te duci să vezi dacă s-a corectat. Dacă nu s-a corectat, e o problemă acolo de malabsorpție și trebuie identificată. Și atunci vitamina D împreună cu ce merge cel mai bine? Cu magneziu sau cu vitamina K2, okay. Da. Dar și cu magneziu se asociază destul de bine. Bun. Ce alți micronutrienți ar trebui să ne îndreptăm atenția pe lângă vitamina D și adjuvanții ei? M-aș gândi la acizii grași omega-3, cei despre care am menționat mai devreme. Să zicem că avem o zi normală sau ca orice om de rând. Ce n-ar trebui să lipsească din micronutrienți din viața noastră sub formă de suplimente? De ce nu? Dacă nu reușim din alimentație, să zicem că nu ajungem să luăm de la sursă sau cât mai aproape de sursă sau... Care ar fi o formulă zilnică, non-invazivă? Păi de aceea m-am gândit la vitamina D, că este mai dificil de procurat din alimentație, aproape sunt foarte puține surse și până la urmă expunerea la soare, aceea este importantă. Și m-am gândit la omega-3 tocmai pentru că noi nu avem acces la pește proaspăt tot timpul, nici nu suntem mâncători de pește ca popor, depinde, sunt câteva excepții și aici sunt probleme pentru că este acel raport omega-3, omega-6, omega-3 care trebuie foarte bine echilibrat, da? Și să încercăm să consumăm și acești acizi grași omega-3 care vin din pește, din semințe, din alge.
pentru a echilibra, practic pentru a menține undeva la mijloc acea inflamație, da? de nivel scăzut pe care nu ne-o dorim. Pentru că acești acizi asta fac, acest tip de grăsimi au un potențial antiinflamator și antioxidant. Da. Dar antioxidant în condițiile în care este un supliment de calitate. Cât de greu e să găsești un supliment de calitate? Cu ulei de pește destul de dificil. Sunt doar câteva produse care oferă transparență, în primul rând, pe etichetă. Trebuie să existe un indice TOTOX, să arate dacă este sau nu contaminat sau a fost contaminat peștele. Trebuie să existe raportul acela de acizi grași și sursa. Cel mai important să fie menționată sursa. Pentru că, de regulă, în acest ulei de pește se iau pești din mai multe surse, se amestecă și se pun acolo, se etichetează frumos, sursă de omega-3. Însă, dacă se întâmplă acest lucru și grăsimile oxidează, da, apare acel fenomen de râncezire, atunci noi avem un efect invers. Nu mai sunt grăsimi cu efect antioxidant, ci prooxidativ și atunci este o problemă. Și de aceea e foarte important ca acel supliment de omega-3 să fie unul pur, calitativ, cu o etichetă pe care se găsesc toate informațiile. Bun. Cam la acestea două mă gândesc și vitamina D pe analize suplimentată. Și aici vreau să mă duc într-un mit, aș putea spune, am răcit, trebuie să bag vitamina C. Vreau să aud și de la tine opinia ta, pentru că noi funcționăm din auzite în piață. Mă refer la masa largă de oameni, pur și simplu am răcit, suplimentez vitamina C. Cât e de bine, cât e de rău. După ureche. Da, aduce beneficii, bineînțeles, sunt demonstrate, nu putem să combatem treaba asta, doar că este foarte important să mai lăsăm organismul din când în când. Aici vreau să ajung. Uite că își citesc gândurile. Aici vreau să ajung. Să-și facă treaba, să-și aducă aminte că are multe treburi de făcut, să-l scoatem din zona de confort. Deci, practic, răceala sau virusul și lupta organismului împotriva virusului este trezirea lui. Da. Acum, cu administrarea de antioxidanți, chiar am găsit un lucru foarte interesant și m-am ținut să-l menționez și astăzi, este despre perioada în care se face. Okay. Și este important tocmai să nu se facă în aceste stări catabolice, da? De răceală sau în timpul antrenamentului, de exemplu, da? Nu administrăm antioxidanți, vitamina C, vitamina E. De ce? Pentru că exact asta face, inhibă acel răspuns adaptativ benefic pe care noi îl dorim, inhibă toate beneficiile pe care noi vrem să le obținem. În schimb, acești antioxidanți sau consumul de alimente bogate în antioxidanți, ideal să se administreze sau să se consume de exemplu, după antrenament cu prima masă, da? Sau în momentul în care mâncăm, pur și simplu, dar nu în post. Deci nu în post, lăsăm atunci organismul, după cum am spus, să-și facă treaba, să se producă acel stres oxidativ natural, endogen, și să-și facă treaba, să-și facă el procesul de reciclare, regenerare și curățare. În momentul în care răcim, acolo ar trebui lăsat totuși, da, dar acum depinde, bineînțeles, de gravitatea lucrurilor, normal. De dietă. Ne referim la răcelile normale unde oamenii încă iau decizii. Da. Asta e interesant. Deci asta era un mit, că ușor vreau să mă duc către zona de mituri. Toată lumea, bineînțeles, cu efectele demonstrate ale acestei diete fasting-uri sau intermittent fasting. Aș vrea să stăm un pic pe el și să vorbim despre diferențe, că unii asociază fasting-ul cu postul total, alții mănâncă o masă, dar ușor ajung în altă dietă, OMAD, one meal a day. Și aș vrea să vorbim puțin despre zona asta de fasting și cum îl vezi tu. Da, aici eu sunt foarte curioasă dacă tu ai întâlnit în practica ta persoane care reușesc să-și atingă necesarul caloric într-o masă. Nu, sub nicio formă. Că asta nu înțeleg. Dar uite că am întâlnit culturiști și vreau să extrapolez puțin, dar revenim la subiect. Am întâlnit culturiști care mănâncă o masă în zi, dar oameni care de 20 de ani fac asta, bineînțeles, cu suplimentele și anabolizante și așa mai departe, asumate, că nu sunt aici să-i judecăm, nu-i despre asta, și aduceau la o masă
aproape 1 kilogram și ceva de carne, și aici vreau să te întreb puțin, bineînțeles, vorbim de un sportiv de performanță, dar mă întorc la culturiști care aveau o masă în zi și acolo își aduceau mai toți nutrienții. Dar aici vorbesc undeva acum vreo 6 ani, ultima mea discuție cu acel culturist. Pentru un om normal, care este, sau zona în care organismul poate absorbi la o masă și cât poate absorbi la o masă, spre exemplu, în materie de proteină, că toată lumea, sunt discuții, normal, în funcție de subiect, înălțime, kilograme, vârstă, condiție fizică și așa mai departe, dar pentru oamenii de rând care merg să facă și ei un sport la sală sau în parc sau așa, cât poate absorbi organismul în materie de proteină la o masă? Din câte știu, în jur de 30 de grame. Ok. Ideea este că, apropo de aportul de proteine, femeile încă au o problemă cu aportul de proteine, din ceea ce văd în jurnalele alimentare. Este un pic dificil de atins. Dificil în momentul în care faci după ureche. Da. Sau, ok. Dar... Ideea este că există și persoane care sunt în extrema cealaltă și consumă foarte multe proteine sau merg pe principiul că dieta trebuie să fie Ce se întâmplă în organism când avem foarte multă proteină? Sunt multe idei și le știu că le ai, leagă de... Așa, da. Excesul de proteine, în primul rând, pe termen lung, pune o problemă, o presiune mare pe sistemul renal. Okay. Deci aici trebuie cu precauție făcut. Și apoi mai este problema cu acel comutator metabolic. Okay. Așa. Care este menținut activ, de fapt este ok să fie activ, da? Pentru că este în faza de construcție, acel mTOR, da? Este foarte bine să fie în zona de activitate și excesul de proteine poate să-l țină activ, da? Antrenamentele intense, însă este foarte important să-l și dezactivăm din când în când și să existe un dezechilibru. Pentru că altfel, atâta timp cât acest comutator este activat, practic nu se declanșează autofagia. Nu se repară organismul, nu se regenerează, nu reciclează, nu mai este nici din zona lui de confort. Și să zicem că avem un exces de proteină, o parte organismul a asimilat și o parte ce se întâmplă cu ea? Se metabolizează, probabil se elimină excesul, dar aici intervine partea renală. Asta vreau să zic. Da, deci practic rinichii încep să primească prea mult, da, de filtrat, de eliminat și atunci pui presiune pe ei. Asta se întâmplă. Într-adevăr, pe termen lung. Deci termen lung. Acum depinde și de cantitate și din nou de ce faci în funcție și de patologiile pe care sau dacă ești sănătos, la fel, depinde pe ce perioadă alegi să faci asta. Deci iarăși discuția pe care am adus-o, pentru că toată lumea merge la sală, bagă proteină pe română, hai să bag proteină să crească mușchi. Zi-mi un pic despre care este cea mai bună combinație, proteina, cu ce ar trebui să o consumăm împreună, în parteneriat cu carbohidrați, cu așa, care ar fi raportul, dacă există informații în direcția asta. Pentru că toți zic că nu-mi trebuie altceva decât proteină, că ea o asimilează corpul. Da, dar doar proteina, adică dacă revenim la partea de macronutrienți, din ce îi aducem? Nici nu mai intrăm în discuția cu micronutrienții. Da. Clar, acolo apar foarte multe deficite și dezechilibre de fibre, de antioxidanți, de vitamine, minerale. Proteina, până la urmă, putem asocia, ar trebui să ținem cont și de obiectiv, aici clar, dar întotdeauna se poate asocia cu legume, că sunt crude, dacă nu se tolerează crude, practic cu indice glicemic scăzut de carbohidrate. Da, sau mediu. Și mediu este, da, mai ales când vorbim de o creștere de masă musculară, se poate opta fără nicio problemă. Aici sunt câteva cereale integrale, bineînțeles, ideal să se consume, gătite, iară, fără grăsimi și așa mai departe. Și se poate adăuga, bineînțeles, și partea de grăsimi. în mod normal, fiecare farfurier cam trebui să conțină, acești macronutrienți. Așa ar trebui, însă și aici este discutabil, aici cred că este puțin zona ta, da, înainte, după antrenament. E o discuție amplă aici, pentru că unii clienți, iarăși mă întorc la personalizare, că de aici pleacă totul, nu pot să fac un plan de antrenament și să aibă un plan de nutriție general, nu, personalizăm. Dacă sunt în creștere de masă musculară, spre exemplu, eu ofer carbohidrații separat de proteină,
Îi recomand proteina, să zicem că are antrenament la ora 5, recomand proteina la 1 și carbohidrații la 3. Că el când intră în antrenament să poată să aibă toate rezervele de energie. Exact. Da. Dar nu la toată lumea merge. Mai există și alte discuții, dar ne depărtăm. Vreau să rămân în zona asta. Mai era nu știu dacă mit, că dacă organismul nu asimilează această proteină, ea rămâne, la un moment dat ajunge în intestinul gros și se creează un mediu foarte nociv acolo. Unde duce acest mediu nociv în timp? Că odată se întâmplă și așa. Care sunt problemele ce pot apărea datorită unui mediu nociv în zona respectivă? Asta e un aspect, o întrebare care mă trezește noaptea din somn. Așa. Pentru că se promovează foarte mult aceste diete carnivore. Exact. Și aici mă duc și eu tot timpul cu gândul. Tare aș vrea să văd niște analize de microbiom peste câțiva ani ale acestor persoane, pentru că lipsa fibrelor, lipsa diversității, practic, dezechilibrează acolo acea populație de bacterii benefice, bacterii patogene și, practic, acest exces de proteine poate să crească în timp flora de putrefacție. Exact. Care este o floră care poate produce inclusiv acea flatulență, inclusiv acea balonare care apare, exact cum spun majoritatea pacientelor. Mă trezesc și beau apă și deja sunt balonată. Da? Ideea este că asta întreține în timp și, clar, un nivel de inflamație de nivel scăzut, despre care am tot pomenit, și, bineînțeles, inflamația aceasta, practic, este asociată cu foarte multe boli cronice în timp. De aceea, vezi, e importantă diversitatea și echilibru. Da. Nu putem să mergem doar să mâncăm caju, da? Adică să optăm să alegem. E aceeași poveste. Exact. Dar asta este o întrebare care mă macină, adică mă macină. Mi se pare că trebuie să fac ceva mai mult și să încercăm noi, prin ceea ce cunoaștem și prin ceea ce citim, pentru că noi, oarecum, prin meserile pe care le avem, nu că mă simt obligată, dar așa mi se pare fair play și corect față de oamenii care ne urmăresc, că sunt acolo, sunt, că sunt mii, că sunt sute, sunt oameni care chiar fac ceea ce spui tu și trebuie să fii foarte responsabil cu informația pe care o dai. Și bineînțeles că trebuie să o verifici înainte. Verifici, găsești studii, dieta mediteraneană, ce se întâmplă când faci exces de proteine, ce se întâmplă dacă n-ai fibre, cum ajungi la diabet, de ce faci rezistență la insulină, cum găsești echilibru până la urmă în farfurie și punctul comun al tuturor acestor probleme clar rămâne echilibru. Să avem măcar toți macronutrienții și diversitate ca să acoperim micronutrienții. Apropo, că dacă să rămân în subiect, că nu mă duc către intermittent fasting, că trebuie să ajungem iarăși la el, acest echilibru de macronutrienți în procentaje, știu că diferă de la pentru un om sănătos, un om care face sport o dată pe zi și așa mai departe. Care ar fi raportul în procentaje? Nu știu, eu am citit cum era Ducanu, spre exemplu, 40-40-20, proteină, carbohidrați, grăsimi. Ce părere ai despre asta? Da, și aici sunt foarte multe informații și mie mi se pare că totuși recomandările din ghidurile pe care le avem și noi, mi se pare că un pic totuși mai trebuie ajustate, actualizate. La stilul de viață, la incidența afecțiunilor și așa mai departe. De ce? Pentru că mi s-a întâmplat de multe ori să ajung în situația în care luăm o femeie, de exemplu, supraponderală ca exemplu, care, de exemplu, dacă ne luam după acel calcul și acea recomandare, erau, să spun, 55% carbohidrați, da? Să spunem. Ceea ce e foarte mult, adică nu se pupă cu realitatea. Dacă este și o persoană sedentară, care stă la birou, care nu face activitate în primă fază pentru că este greutatea care de cele mai multe ori împiedică pe oameni să meargă direct în zona de exerciții fizice, atunci este o problemă și eu mi-am recalculat un pic, să spun așa, bineînțeles și în funcție de recomandări, să nu mă îndepărtez foarte mult,
Dar, de exemplu, când vine vorba de o scădere ponderală, merg pe principiul de 30-40-30, cam așa, da, de proteine. Acum, bineînțeles... 40 fiind în zona de carbohidrați, da. Ei deoarece, pe lângă proprietăți, fibre și așa mai departe, vorbim și de starea de sațietate? Da, exact. Și grăsimile, despre care am discutat, și partea de proteine, care la fel crește sațietatea, cresc arderile, dar, bineînțeles, având grijă să nu depășim acele 2 grame per kilogram corp. Cam aici mă limitez. Și la femei la fel? Da. Pe acolo. Eu nu am lucrat cu sportivi decât în urmă cu câțiva ani, deci... Nici eu nu lucrez cu sportivi. E alt teren este acolo. Altceva, exact. Și eu oricum lucrez cu nutriționiști în centrul meu, deci nu fac planurile personal. Dar, într-adevăr, la sportiv este altă discuție, vorbim și despre suplimente la alt nivel, ceea ce pe mine mă depășește informațional. Poate dețin informații că am trecut prin fel și fel de colegi, chiar mentorul meu, care este de naționalitate din UK, el lucrează cu sportivi de performanță și de multe ori îl întreb fel și fel de lucruri pe care nu le înțeleg, dar da, este o altă lume acolo și mă depășește. Hai să ne întoarcem la acele diete, la această fasting. Am zis că cu o masă în zi, dar la fasting cum se recomandă? Care este, că mulți zic 20 cu 4 ore, 16 cu 8 ore, 16 nu mănânc, cu 8 mănânc. Ce înseamnă fasting pentru... La bază, cum e el făcut sau care este părerea ta despre fasting? Da, eu mă feresc să recomand din start, uite, tu trebuie să mergi pe modelul ăsta de 20 cu 4, cu 16 cu 8, pentru că trebuie văzută în primul rând toleranța omului. Nu funcționează la fel pentru toată lumea. Fastingul într-adevăr aduce numeroase beneficii dacă facem referire la longevitate, da? Ne interesează acea autofagie să apară, dar am observat și foarte multe greșeli de-a lungul timpului de cum a fost înțeles acest post intermitent, și anume că multe persoane decid dintr-o dată să-l facă și se aruncă direct la pauza aia alimentară, haide să nu mâncăm 20 de ore. Normal că nu este sustenabil și nu este nici benefic pentru organismul tău, pentru că cu siguranță în momentul în care tu ai întrerupt postul, s-ar putea cu siguranță, n-aș vrea să zic chiar cu siguranță, dar frecvent văd asta, normal, te duci și mănânci dublu. Ideea este că cel puțin femeilor le recomand să înceapă cu varianta cea mai 16-18 mi se pare destul de ok, este ceva de bun simț, ce se poate aplica foarte ușor, dar nu sărind prima masă neapărat. Că acolo e o mare problemă. Ce înseamnă prima masă? Micul dejun. Da, haide să spunem de micul dejun, pentru că am observat că asta în timp poate să accentueze poftele alimentare, să duce în zona aceea de a mânca mai mult decât ar trebui la prima masă după acest post. Apare oboseala, sunt fluctuații de energie, asta nu funcționează mai ales pentru femei. Deci dacă chiar vrei să faci un post intermitent, ia mesele, eventual sarcina, nu te oprește nimeni. Dacă nu ai antrenamente, bineînțeles, că acolo este altă poveste. Dar nu sări micul dejun, cel puțin asta e o recomandare pe care o dau femeilor. Să înceapă cu 16-8, este foarte rezonabil, da? Adică 16 ore pauză, 8 ore să se alimenteze. Și dacă tu ești ok cu asta, n-ai decât să mergi mai departe, să mărești. Dar asta se face, este o tranziție care trebuie să se facă strategic și să nu te arunci așa dintr-o dată, pentru că nu obții rezultate și nici nu o să te ții de treaba asta. Și mulți confundă 16 ore nu mănânc, dar în 8 ore am voie să mănânc oricât. Asta urma să... Da, este altă greșeală. Și asta greșeală. Eu văd o greșeală majoră, că ne întoarcem la prima parte a discuției, unde echilibrul nutrițional este de fapt important și deficitul caloric. Că eu în alea 8 ore, dacă mănânc mult, peste nevoia mea... Da, și asta este o greșeală pe care o văd. Și ce greșeală mai văd? Ei confundă că pot mânca orice în alea 8 ore. Da, există asta și aș vrea să facem și aici un highlight pe această temă.
orice nu înseamnă că putem da iama în orice. Trebuie să rămânem în zona de nutrienți, de calitate, în zona specifică slăbirii, că dacă ești în proces de slăbire, echilibrul nutrițional mi se pare că e cea mai bună zonă pe care puteam să o discutăm astăzi, pentru că toți merg, dau la perete, cum îmi place să spun, încearcă să obțină fel și fel de rezultate, fără să se uite în esența lucrurilor ce are de făcut cu adevărat. Ce altă dietă aș mai discuta aici? Aș mai discuta despre ce se petrece acum în America, unde se fac fasting total. Fasting total, adică nu mănâncă cu zilele. Hai să spunem... la câte zile? Unii au ajuns și la 40 de zile. Hai să spunem ce se petrece în corp și cât de... sau care sunt riscurile, pentru că fac cu apă, beau apă, nu știu, 3 zile. Până unde pot merge și care sunt beneficiile acestor abordări. Dacă ai auzit de ele, dacă nu, na. Ce înseamnă înfometarea până la urmă? Da, am citit la un moment dat, acum câțiva ani, despre aceste perioade, însă știu că se făceau niște clinici sub supraveghere medicală. Într-adevăr, se ajungea la 40 de zile, acolo dacă este țesut adipos, ai de unde să dai jos. Un fel de detox. Da, practic acolo se făceau aceste cure, aceste tratamente. Dar tot aveau niște sucuri din plante, din ce știu, dacă vorbim de același lucru sau nu? Doar apă? Care se făceau în Rusia sau ceva, îmi vine în cap. Da, eu am pe cineva care a făcut și într-adevăr după primele 3-4 zile spunea că vede lucrurile mult mai clare, mult mai sharp, între ghilimele, la nivel de cognitiv. Dar după a 5-a sau a 6-a zi nici nu mai putea urca treptele să ajungă la următorul etaj în casă. Adică era un efort enorm. Și normal, este logic. Nu are de unde să-și ia energie ca să treacă la... Da, mulți spun că sunt pentru beneficiile cognitive. Faci un detox total, apa, normal, creierul are nevoie de foarte mult lichid, dar bine, el are nevoie și de zahăr. Și atunci, iarăși se bate cap în cap. Sunt ferm convins că sunt studii care vor să promoveze această idee cu interesele lor, dar din punctul meu de vedere, mai ales dacă ești un om modern, umbli, mergi la servici, activități de peste zi, creativitate, sport, dacă faci, mi se pare că după o zi ești gata. Exact, asta poți să o faci în munți, dacă vrei să te izolezi sau să stai, meditezi, e cu tot o altă poveste. Hai să ne ducem către sănătatea mentală, nutriția și sănătatea mentală. Vreau să vedem aici ce alimente putem alege să ajutăm creierul nostru să funcționeze la cote optime, poate să prevenim anumite probleme care sunt din ce în ce mai prezente, cum ar fi demenția și alte aspecte. Ce poți să ne zici aici? Sunt importante, adică important este clar să stăm departe de tot ce este alb și rafinat. Ok. Da, adică zahăr, făină, sare în exces, alcool, bineînțeles, da, și acela cu moderație, dar iată că dieta mediteraneană, acolo, da, deci sunt porții mici de vin, dar se pare că se poate consuma vin pentru beneficiile pe care le are. Bineînțeles că ar trebui să ne ducem tot în zona asta de alimente integrale, fructe, legume bogate în antioxidanți, sunt câteva ideal de integrat care sunt bogate în triptofan, de exemplu, cum ar fi ouăle, carnea de curcan, ciocolata neagră. De ce? Pentru că ne interesează să avem acest precursor de serotonină, care este cunoscut în popor ca hormonul fericirii, tehnic este un neurotransmițător și peste 90% din receptorii acestei serotonine sunt în intestin. Deci se poate ca
ceea ce mâncăm chiar să ne afecteze în mod direct. Practic chiar al doilea și creier intestinul. Da, este o axă chiar bidirecțională care funcționează foarte bine, adică dacă aici sunt probleme sus, pot fi de acolo. Adică se resimt și la nivel intestinal și la fel. Ce dezechilibre sunt, dacă sunt dezechilibre la nivel intestinal, clar este afectată și funcția cognitivă și creierul. Ajută sau nu ajută cafeaua în dieta zilnică? Câtă cafea ar trebui să bem? Dacă afectează după câta cafea. Așa, grosomodo, iarăși nu putem merge, pentru că intervine personalizarea și eu și tu asta facem, personalizăm lucrurile, dar totuși pentru publicul larg aș merge cu câteva aspecte despre cafea. Când ar trebui introdusă cafeaua în zi, prima oară? Că și aici e o discuție. Mie îmi place să recomand întotdeauna și cred că este foarte important să reținem acest lucru, să nu fie niciodată pe stomacul gol. Okay. Este foarte important. Acum, pentru cei care țin fasting și sar prima masă, știu că mai apelează la adaosul de grăsimi în cafea, de unt, de ulei, MCT și așa mai departe. Dacă ei sunt ok cu asta, foarte bine. Dar nu pe stomacul gol, totuși, pe termen lung, pentru că... Ce se întâmplă dacă introducem pe stomacul gol? Este un iritant gastric destul de puternic și atunci se poate să te trezești, mai ales că trăim în stilul ăsta, avem stilul ăsta de a fi stresați oriunde, în trafic, și dacă mergem la restaurant ne stresăm, nu ne putem bucura de farfuria aia și atunci dacă tu ai astfel de obiceiuri, sar prima masă, consumi cafea, te stresezi, s-ar putea să te trezești cu o gastrită când ți-e lumea mai dragă. Și apoi să vezi restricții și cum simți orice cafeluță pe care o bei. Da. Acum, ca și cantitate, clar, vorbim și de toleranța personală și aici mă bucur că ai adus în discuție, pentru că aud foarte des în jurul meu persoane care beau cafea foarte târziu și mă uit așa uimită, zic, da, ești ok, mai dormi? Păi nu pot să beau 6, că n-am nimic. Și eu mă uit așa, ok, dar nu te întreb de ce bei 6? Adică de ce ai toleranța asta? Adică nu este în ordine. Dar ca o recomandare de bun simț, pentru că și eu sunt o iubitoare a cafelei, nu trece o zi fără cafea, ar fi bine să ne limităm undeva la 2 cești pe zi. Ce este peste 2? Acum, bineînțeles, depinde de concentrație, de tipul de cafea, cum este preparată. Practic, pe termen lung se pare că s-au găsit corelații cu creșterea homocisteinei, adică cumva nu lăsăm ficatul să-și facă treaba, îl încărcăm, da? Și sunt aceste procese de detoxifiere sunt îngreunate. Și atunci încep să apară și tot felul de carențe, de vitamine, de minerale. Cel mai bine ar fi, de bun simț, cred că e ok pentru orice băutor de cafea să rămână la două cești. Da. Când ar trebui, sau dacă totuși consumăm 2 cești de cafea, ultima cafea sau a doua, cu cât timp înainte de a merge la somn se recomandă din punct de vedere anatomic și al absorpției și așa mai departe, astfel încât să ajungem la ora de somn să nu mai existe în sistem? Știu că nu sună bine, dar ideal ar fi cel târziu la ora 2-3. Și eu recomand la fel. Și eu recomand la fel aici. Să fie ultima cafea, doar că, într-adevăr, dacă ai a doua cafea, de obicei cauți să o bei mai târziu, să mai reziști, să mai tragi de tine. Deși pe termen lung nu cafeaua este soluția ta, acolo sunt alte probleme, alte dezechilibre, da? Eu cred că cafeaua ar trebui lăsată, din punctul meu de vedere, la un moft, la un treat. Ai nevoie de un moment al tău cu tine, nu neapărat ca o nevoie, ca o dependență. Și aici și ce spuneai mai devreme, sunt oameni care beau 5, 6, 7 cafele și pot merge la somn. Asta nu înseamnă că somnul lor și odihna, circadianul lor în 24 de ore este de calitate. Și de acolo iarăși, nu o să intrăm în discuții despre cum impactează calitatea somnului, longevitatea, asta e un alt episod, mi-aș dori să vorbesc despre asta. Și sunt ferm convins, sunt și aceste dispozitive care monitorizează somnul și îți arată deep sleep-ul, peripheral sleep și așa mai departe. Este clar că de câte ore am consumat, eu nu mai consum cafea acum de 5 luni, dar de câte ori consumam cafea mai mult, pentru că vin invitați, hai și cu mine o cafea și cu mine ajungeam la 6-7 cafele câteodată, mici, nu-mi dădeam seama. Ești în rutină.
dar calitatea somnului era foarte scăzută. Pe lângă faptul că mă trezeam obosit și căutam acea ceașcă de cafea, nu beam, dar o căutam, efectiv calitatea somnului era slabă și calitatea a zilei următoare, iarăși din punct de vedere concentrare slab, din punct de vedere răbdare slab. Când am decis să scot cafeaua, va fi pe perioadă determinată, sunt ferm convins că am mai făcut asta, detox de cafea 6 luni, 8 luni. Am avut câteva zile dureri de cap, cam 2 zile, după care, cam asta a durat, sevrajul, 2-3 zile, după care mi-am revenit. Dar da, calitatea somnului era întotdeauna dezastruoasă chiar, nu depășeam un punctaj de 65 de puncte în contextul în care știm cu toții că de acolo pleacă, de la odihnă bună, alimentație și normal. Deci 2 cafele, să sumarizăm. Da. Oricum, acum, vis-a-vis de excesul de cafea, care are legătură și cu ceea ce am discutat mai devreme, problema, pe lângă faptul că nu ai un somn odihnitor, este faptul că, practic, acest exces de cafea crește hormonii de stres. Dacă nici nu dormi bine, la prima oră te trezești atunci când cortizolul are cele mai înalte niveluri. Este clar că tu vii cu cafeaua, te-ai trezit deja stresat, da? Cortizolul în mod fiziologic, da, atunci este ridicat, dar trebuie cumva să lași organismul, revenind la ce am discutat, poți să te expui la lumină naturală, lași telefonul, nu primul lucru, da? Nu cafea, te hrănești, faci un pic de mișcare, ideal ar fi la primele ore, atunci cumva te-ai ajuta, ți-ai regla ritmul circadian și ai lăsa organismul să înțeleagă că aia este rutina și așa funcționează și poate să-și facă treaba. Problema este că în momentul în care acest cortizol crește pe termen, îl ții tot sus pe termen lung, automat este impactată și glicemia. Normal. Că în condiții de stres, ce face organismul? O ia din depozite și o aduce înapoi, da? Ca să o folosești, că nu știe ce te amenință. El nu știe că tu te stresezi în trafic. E vechea mea discuție și când vine vorba de mișcare. Organismul, el nu știe că tu faci flotări, genuflexiuni. El percepe un stres. Și de multe ori îmi spun oamenii, eu iubesc sportul, eu nu-l iubesc, eu recunosc, nu-l iubesc sportul în sinea lui, ora de mișcare, iubesc beneficiile sportului, iubesc beneficiile alimentației echilibrate, nu mănânc pentru gust, întotdeauna mănânc pentru nutrienți, consum apă pentru că sunt ferm convins că organismul meu se blochează când are o ușoară deshidratare, îl simt și aici vreau să aduc în discuție și despre conștientizare. Cât de important este conștientizare și să-ți asculți corpul în fiecare zi, că el ne dă semnale. Dar noi mergem hai mă, că merge și așa, cum zicea și sloganul ăla, dacă merge și așa înseamnă că nu merge. Deci cam asta e... Da, deci cu cafeaua, întorcându-ne cam eu la o oră jumătate, 2 după ce mă trezeam, înainte când consumam, așa vroiam să ajung la ea, de asta nu făceam nimic, ajungeam la sală, la centru, și acolo luam prima cafea, dar după care urma maratonul de cafele. Orice client, pacient care venea, vreți o cafea? Da, hai că beau și una. Și de asta am decis să mă las, dar este a doua oară. Pentru fiecare ceașcă de cafea trebuie să vii cu paharul de apă. Pe lângă exact, aportul... uite asta nu aduceam, dar beam apă continuu. Dar uite asta e bună, foarte bună remarca, că la o ceașcă de cafea e bine să avem apă lângă. Da. A fost și o informație care a circulat, o informație total eronată, cum cafeaua era inclusă în aportul de lichide. Da, este lichid, dar are efect diuretic, adică nu ne putem baza pe ea, nu putem să zicem că ne hidratăm când bem cafea. Și atunci întotdeauna le spun și pacienților, atenție foarte mare, ok, și la 5 cafele, haide să vedem cum ajungem la 2, că știu ce înseamnă, n-ai cum dintr-o dată, de cele mai multe ori să tai pur și simplu, trebuie o determinare extraordinară. Aici e subiectul următor, perfect. Da, și să vii cu paharul de apă și când aud de apă, foarte multe persoane se gândesc, cred că mai bine renunț la cafea decât să mai beau apă. Și asta este într-adevăr, am observat din experiență dintre clienții mei, eu nu beau apă deloc, eu cu un pahar de apă sunt ok. Din păcate organismul nu ți arată neapărat prin sete deshidratarea, ți-o arată prin senzație de foame, durere de cap câteodată și nu știi ce ai, dar dacă ai bea un pahar de apă ar trece.
Sunt fel și fel de simptome care... Dar aici vreau să mă duc în altă discuție apropo de cum convingem un om să treacă de la 5 cafele la 2 și vorbim despre comportamentele culinare, vreau să rămân în zona asta, că suntem în zona de alimentație, cum facem pe un om să renunțe la a mânca nu neapărat anumite alimente, ci pentru nutrienți și nu pentru gust. Care sunt opiniile tale în direcția asta? Recunosc că eu apelez la câteva trucuri și apropo de ce ai spus tu mai devreme că nu mănânci pentru gust, eu sunt un pic în extrema cealaltă, în sensul că întotdeauna încerc rețetele să le fac cât mai gustoase, pentru că nu prea am văzut oameni care să spună: Ramona, mi-ai dat 300 de grame de pește, dar eu am mâncat 1 kilogram, că era extraordinar de gustos. N-am auzit, adică nu există. Și prefer să apelez la tot felul de trucuri. Este și o pasiune de-a mea și, într-adevăr, că chiar acum am cerea cineva o rețetă și i-am spus, nu mă întreba, eu gătesc întotdeauna din ce am, dar am ce trebuie, da? Adică nu la îndemână, consum ce e la îndemână. Asta iar e o chestie pe care cred că ar trebui să o țină minte foarte multe persoane. De obicei, dacă ai frigiderul cu ce trebuie, de foame, nefoame, te duci și mănânci ce este acolo. Ei, și îmi place să creez rețetele astfel încât oamenii să le mănânce totuși cu plăcere, pentru că e destul de dificil să mănânce mai mult cantitativ când vine vorba de alimente integrale și farfurii echilibrate, pentru că acolo tu, ca să-ți atingi necesarul caloric, porțiile sunt foarte voluminoase. Nu este ca și cum ai mânca o ciocolățică care face cât un prânz. Asta știu, da. Asta știu când le spun că trebuie să mănânce ca să slăbească. Da. Îi zic, păi nu trebuie să mănânci mai puțin ca să slăbești, mai ca să-ți atingi necesarul de nutrienți, farfurile sunt foarte generoase, dacă mănânci ce trebuie. Exact, da. Asta e foarte interesant și bine că ai adus-o în discuție, că vroiam să o aduc și eu vis-a-vis de faptul că cu cât consum mai echilibrat, mai sănătos, cu atât farfurile sunt mai ofertante, mai mari. Exact, da. Dar de multe ori gustul eu mi-l iau din condimente, nu neapărat din produs. Deși mi-aduc aminte de soția mea când a născut, i-a fost interzis în perioada recomandat să nu consume cu sare și descoperise gustul alimentelor naturale. N-am reușit, că eu n-am născut, dar într-adevăr și sarea putem zice că e un condiment, că dă gust. Dar pentru mine gustul mi-l iau din condimente ca să evit să prăjesc sau să fac alte lucruri, că până la urmă când am poftă, dar de obicei mănânc pentru nutrienți, creierul meu este proiectat 100%, băi, mâine ai antrenament, nu ai cum să ratezi, că mâine ești o legumă între ghile mele în antrenament. Exact. Mai ai meeting-uri peste zi, creativitate, neapărat îmi aduc grăsimi bune. Exact. Am nevoie să stau acolo concentrat în meeting, am nevoie de să tragă mușchiul bine, carbohidrat și proteină. Da, asta pentru că tu pe pielea ta ai simțit beneficiile. Exact, să-ți asculți corpul, mi se pare baza de unde pornești. Și de multe ori recomand oamenilor când nu știu de unde să pornească, chiar să apeleze la un specialist în nutriție, în funcție de nevoie, pentru că vreau să și specific lucrul ăsta. Nu ai nevoie să iei un specialist pe viață. Noi, ca și specialiști, facem educație până la urmă. Exact. Asta vreau să scoatem în evidență, că noi facem educație și încercăm să ajungem cu ei la independența lor față de orice din jurul lor. Și apropo de comportamente, că aici este de ce nu ajung majoritatea dintre ei să atingă anumite rezultate pe termen lung, pentru că ei se gândesc, mă duc la un nutriționist sau la un antrenor, mi-l aleg și oare cât timp trebuie să stau cu el? Exact. Și cât trebuie să urmez dieta aceea, că după aia termin și mă întorc la ce făceam. Ei, aici vreau să aduc în discuție despre faptul că noi facem educație. Specialiștii din diferite domenii se concentrează foarte mult pe a educa omul și nu neapărat a urmări rezultatul final ca principal scop. Alea este o consecință a lucrului bine făcut. Și vă încurajez pe toți, dacă sunteți în zona de nevoie, să preluați frâiele și să
apelați la specialiști, pentru că acum România este destul de educată la un anumit nivel și sunt atâtea soluții. Important e să rezoneze. Da, apropo de asta, chiar mă gândeam în urmă cu câțiva ani, cum apelau oamenii la serviciile de nutriție, doar așa ca la ultimă frontieră, hai să vedem, poate merge și cu ceva cu nutriția, că nu m-a ajutat nimic până aici, sau veneau, cum se spune în popor, când erau cu piciorul în groapă. Cu un picior în groapă, da, speriați de medici, măi, omule, trebuie să slăbești, că, uite, diabetul, ți-a luat o razna sau ai risc cardiometabolic foarte ridicat. Asta se întâmpla în urmă cu câțiva ani, dar în prezent și mie mi se pare că a crescut foarte mult nivelul de educație al oamenilor care accesează acest tip de servicii și vin deja foarte informați și cu lecția foarte bine pregătită, ceea ce e un lucru foarte bun. Foarte bun. Extraordinar. Da. Și apropo de plante aromatice și de condimente, că aici chiar este un punct pe care și eu îl subliniez întotdeauna un aspect, sunt foarte subestimate și culmea aduc un aport extraordinar de antioxidanți și de polifenoli, adică exact ce ne interesează pe de-o parte, mai ales că astăzi discutăm despre longevitate, ne interesează alimentele care au acest potențial de a reduce stresul oxidativ, dar ele sunt subestimate, sunt uscate, uitate acolo în dulap, în cutiuțe, în punguțe, pun așa un pic, nu, pune din abundență, diversifică-le, chiar și turmeric, scorțișoară, busuioc, cimbru, pătrunjel, că acum este de sezon, dar nu pătrunjelul pus așa de decor, da? Deci legătura aia toaco și pune acolo din abundență. Da. Nu o să îngrașe aia niciodată, Doamne ferește. Exact, da. Bine, dar asta este în popor să asezonezi puțin. Nu, domnule, pune acolo că ele nu... Da, eu asociez asezonarea asta cu alte alimente. De exemplu, cum îmi aduc oamenii cu care lucrez, le spun tot timpul că apare în discuție brânza. Ce facem cu brânza? Apropo. Și nu mă refer la brânza de vaci și urdă, că nimeni nu o mănâncă cu plăcere. Ce facem? Că vine sezonul de telemea, brânză de burduf, eu cum pot să mănânc așa ceva? Întotdeauna când vine vorba de brânzeturi, eu recomand să se folosească ca ingredient. Da? Deci pregătești un bol nutritiv că îți place, cu paste, cu legume sau chiar să mănânci dimineața, dar folosește-o ca și condiment. Da? Ai fiert ouăle, ai pus acolo un 30-40 de grame, hai să spunem maxim 50 de grame, în funcție de, bineînțeles, cum îți repartizezi și grăsimile pe parcursul zilei, că acolo avem o problemă cu grăsimile, da? în acest tip de brânzeturi. Da. Și cam așa ar trebui folosite. În rest, legumele, cruditățile se pot consuma la liber, deci aici de multe ori mă feresc chiar să dau cantități, pentru că de multe ori e nevoie să înțeleagă omul cât are nevoie, pentru că, exact cum ai spus și tu, au tendința să mănânce puțin, să creadă că e prea mult și atunci, cumva, în primă fază, trebuie să le dau cantitățile să înțeleagă. Și apoi îmi scriu, zice, dar tu ești sigură că eu slăbesc cu atâta mâncare? Păi încearcă să mănânci și apoi vezi cum dispar poftele, ceața mentală, oboseala, somnul devine mai bun, te simți mai bine pe ansamblu. Practic, exact cu ce am început și discuția, se îmbunătățește calitatea vieții. Apropo că ai strecurat acolo, dispar poftele. Într-adevăr, aici sunt total de acord că și poftele, de fapt, sunt un dezechilibru alimentar, aș putea spune, nu vorbim de cazuitate medicală, și într-adăvăr, din cauza dezechilibrului alimentar, primul lucru pe care organismul ți-l arată printr-o poftă. Mi-e poftă de ceva acolo să iau. Și da, ai specificat foarte bine. Dar deseori este o foame mascată, de fapt. Și asta e adevărat. Vin femeile foarte hotărâte că ele nu-și pot stăpâni poftele și că au problemă cu dulcele. Și când iau jurnalul, mă uit, pauză, mic dejun, la prânz o salată fără nimic, adică cel mult poate o proteină, da? Și apoi seara o supă. Asta e și din dorința de a rămâne și a nu se expune la posibilitatea de îngrășare, vor să fie cât mai suple. Dar, de fapt, și suplețea asta, între ghilimele, ea, de fapt, poate deveni o reală problemă de sănătate, se poate scăpa de sub control organismul, mai ales în cazul femeilor. Știm că acolo activitatea hormonală este mult mai dinamică, să zic, între ghilimele, decât la noi bărbații și se poate scăpa de sub control și să se ajungă la îngrășare nejustificată,
ceață cognitivă și așa mai departe. Glandei tiroide nu-i plac perioadele de înfometare și bani. dietele low carb afectează în mod direct conversia hormonilor tiroidieni. Și noi în România nu stăm foarte bine la acest capitol. Adică afecțiunile tiroidiene, cred că cu toții avem pe cineva lângă care suferă cu glanda, cum se spune în popor. Da, deci nu-i plac aceste modificări și aceste perioade lungi de înfometare, chiar și postul despre care am pomenit. Nu este chiar pentru toată lumea. Și mai ales femeile trebuie să fie foarte atente, mai ales dacă doresc să conceapă o sarcină. Atenție mare și acolo, necesarul caloric trebuie atins. Și deseori au tendința, pentru că multe trebuie să slăbească, dar se duc într-un deficit prea mare. Păi n-ai cum, în momentul în care organismul este în acel mod activat de stres, el nu mai prioritizează digestia și nici reproducerea. Clar, le-a pus pe locul 2. N-ai ce să faci. Și de aici și probleme cu fertilitatea și alte aspecte. Exact. Da, de unde pornește de multe ori, exact ce spuneai la început, de multe ori totul pornește de la un dezechilibru cândva și de acolo ai ajuns la altceva și se tratează unde ai ajuns, dar nu s-a tratat cauza. Exact. Și se merge din ușă în ușă ca să dea și eu sunt total de acord că trebuie să ne întoarcem la bază, să avem mai întâi o alimentație echilibrată pentru a preveni diferitele probleme ce pot apărea în viitor. Dacă vrei să mai adaugi ceva, că eu mi-am făcut toate temele, mi-am luat tot ce trebuia astăzi de la tine. Mai este ceva ce trebuie făcut și se poate face fără să coste bani. Așa. Și este foarte important pentru că am vorbit de surse, am vorbit de alimente, cât de important este să fie integrale, diversitate, dar ce facem cu masticația? Ok. Cine mestecă mâncarea? Hai să vedem ce înseamnă asta. Foarte multe persoane se confruntă cu probleme digestive, chiar dacă aleg cele mai bune alimente, cele mai organice, au o rutină de mese, fac sport și cu toate astea se plâng de anumite tulburări gastrointestinale, de scaun, gastrite, balonare, flatulență, crampe. E acel disconfort care pur și simplu îți afectează calitatea vieții. Da. Prima întrebare este să-i întreb întotdeauna pe oameni cât stau la masă sau cum mestecă. Păi nu, eu n-am timp să mănânc. Pac. N-am timp. Păi bun, ok, plătești și serviciile astea de nutriție, te duci și la sală, cauți alimente în toate colțurile țării să fie cât mai ok, dar nu mesteci. Păi cum crezi că organismul își va lua porția de nutrienți și plus că ce numestești tu, practic îi pui în cârcă sistemului digestiv, îi îngreunezi sarcina, da? Și atunci, oricum, dacă mestești chiar înghiți așa bucățile de mâncare, iar apare o problemă în timp în flora intestinală. Din nou, crește flora de putrefacție, de fermentație, că acea balonare nu ține doar de aspect fizic, este un disconfort care poate ascunde foarte multe probleme. Și asta de obicei începe cu masticația. Mâncăm pe fugă, n-avem timp. Asta am simțit-o și eu odată într-un meeting. Da. Mi-aduc aminte că am plecat, aveam meeting, am mâncat rapid în 5 minute, am intrat în alt meeting și la vreo 2 ore distanță, efectiv simțeam că în zona abdominală am așa un perete și dureros. Normal că mi-am dat seama că doar este foarte clar pentru mine, că mi-ascult corpul și știu. Dar da, pot să confirm că dacă nu mesteci, într-adevăr, totul se îngreunează în sistemul nostru și lucrurile pot deveni din ce în ce mai complicate. Este dificil de făcut. Când aud oameni, adică exact cum spuneam, vin sperând la nu știu ce diete minune sau tot felul de soluții și când încep cu treaba asta cu apa și cu mestecatul, ok, dar nu cred că reușesc pentru că nu am timp. Ideea este că se poate exersa în timp. În timp o să îți reeduci organismul, nu trebuie să te lași din prima. Și sfatul meu este întotdeauna să încep cu masa la care tu știi că stai cel mai liniștit, că iei masa în familie, că nu te grăbește nimeni, dacă nu ai așa ceva, te trezești de dimineață, nu poți să-mi spui că nu poți, te trezești mai devreme și încerci atunci și exersezi.
fără să numeri, că știu că era la un moment dat un să mesteci de 35-40 de ori, nu. Trebuie să mesteci. Până obții să te apropii de idealul, de acea consistență de mâncare de bebeluș. Deci cam acolo, da? E foarte ăla idealul, greu, dar totuși, cât se poate. Da. Să înceapă descompunerea la nivelul cavității bucale. Da. E foarte dificil, dar încercăm și asta. Deci ce avem așa? Avem în primul rând trebuie să ne hidratăm înainte de a căuta fel și fel de soluții minune dietă. Hidratare, să amestecăm cum trebuie, să alegem produse de calitate, integrale și așa mai departe. Eu mai aveam o regulă aici, să gătim la grătar, cuptor sau abur. Da, încercam M-am gândit că discutând acum de astea nici nu mai trebuie menționate. Hai să fii surprinsă că lume încă își face friptana. Am înțeles, ok. Da. Știu că există și aceste metode de gătit acum de dry air fryer și așa mai departe. Câte idei? Atenție foarte mare la vasul din care este făcut acel aparat. Eu am găsit în România, culmea, la un producător român, unul din sticlă. Și se poate folosi, dar în rest le-aș recomanda strict ocazional. Deci recomand să fie vasul de gătit din sticlă. Sticlă, iena, ceramică, da. Nu prea se găsesc, ce este drept, pentru că acum a luat amploare moda aceasta cu air fryer, care într-adevăr te ajută să salvezi timp, corect, dar trebuie să fim atenți și la expunerea aceasta la toxine care vine din tigăi, din teflon, din cosmetice, din detergenți, din balsamul de rufe. Adică și aici, astea sunt niște lucruri pe care noi poate le trecem cu vederea, dar le trecem. La fel, produc foarte mult stres oxidativ, încarc organismul, declanșează mecanisme de îmbătrânire prematură. Păi aceeași discuție și dacă îți faci ceva la cuptor, să fie într-un vas de sticlă. Da. Okay. Deci ideal să scapi de teflon. Iată un sfat pe care o să-l dau și eu mai departe, să scăpăm de vasele în care gătim gen teflon și să ne apropiem cât mai mult de sticlă. Care au stratul acela antiaderent, de obicei sunt problematice. Deci am zis și să avem grăsimi bune, să avem proteine, să avem și suplimentare, vitamina D și cei mai recomandați. Omega-3. Deja ne apropiem de 100 de ani. Dacă facem mie nu mi se par, real vorbind, nu mi se par lucruri foarte dificil de făcut când te duci și le simplifici. Cu cât le complici și vrei să apelezi la diete minune, la regimuri populare, cu atât te duci prea departe cu mintea, în loc să stai la bază. Apă, nutrienți, farfuria frumoasă, colorată și așa mai departe. Da. Practic pui un stres în plus asupra organismului și te întorci. Eu mai aveam și am mai zis asta în alte podcasturi, aveam la nivel de carne animală o categorie. Pe locul 3, 4 picioare, pe locul 2, 2 picioare și pe locul 1 fără picioare. Când vorbim despre proteină, adică fără picioare era peștele. N-am auzit-o, dar... Pe locul 2 erau păsările și pe ultimul loc carne animală. Într-adevăr, eu am perioade foarte lungi, cum este acum de la sărbători, carne animală nu am consumat. Mă refer la 4 picioare. Am avut de pasăre și pește, dar asta de 2 ani încoace am perioadele astea. De sărbători mănânc și așa mai departe, mă simt foarte greoi când consum carne animală și mi-am dat seama că nu-i neapărat, pot să-mi iau și din alte surse proteina și să mă simt mult mai bine. Dar asta a fost o decizie personală ascultându-mi corpul. Nu înseamnă că ea nu este bună, carnea roșie și așa mai departe. Dar asta a fost la nivel personal decizie. Da. Cum te informezi corect vis-a-vis de informațiile corecte sau greșite atunci când alegi alimentele sau produsele? Da, este foarte dificil pentru cei care nu cunosc domeniul sau nu sunt specialiști. Cu siguranță sunt foarte multe informații. Cel mai mare semnal de alarmă pe care ar trebui să-ți dea de gândit când vine vorba de urmarea unui sfat, a unui specialist sau să urmărești pur și simplu o pagină, este acela când îți promite o soluție magică.
sau când e foarte sigur că îți rezolvă o problemă sau că te slăbește 10 kg într-o săptămână, în 2, te scapă de boli autoimune, de diabet, deci nu este chiar așa. Organismul nostru este într-adevăr o mașinărie extraordinar de bine construită, știe ce are de făcut dacă primește instrumentele necesare, dar nu funcționăm la fel și nu există certitudine. În medicină nu există certitudine. Deci nu funcționează la fel lucrurile și ăsta trebuie să fie cel mai mare semnal de alarmă. Deci dacă ai văzut acolo că sunt numai soluții miraculoase, asta unul la mână. 2 la mână, într-adevăr se pot, până la urmă este dreptul tău să îi soliciți respectivului sau respectivei ce studii a făcut. Normal. Până la urmă. Pentru că și nutriția, încă în România încearcă să-și facă loc nutriția și dietetica și este înțeleasă sau privită doar pentru a slăbi și atât. Da? Dar nu ne gândim că practic acele kilograme vin de cele mai multe ori cu niște afecțiuni cronice la bază, ori clar asociază minim o afecțiune cronică și atunci oamenii trebuie să înțeleagă că în momentul în care au nevoie să-și rezolve o problemă de genul, clar au nevoie de oameni care chiar sunt specializați și au făcut studii în acest sens și chiar se poate verifica, de exemplu, pe partea de dietetică, avem un colegiu care funcționează, intri pe pagina colegiului, ai căutat numele respectivului și vezi dacă există. Super tare. Asta dacă ai o problemă de sănătate, da? Deci este foarte important și cu părere de rău spun, eu nu prea stau să mă uit la toate nebunile, că îmi pun mâinile în cap și cred că aș sta toată ziua numai să mă leg de toată lumea, că îmi crește tensiunea, vreau, nu vreau. Dar, din păcate, mă îngrijorează că văd încă tot felul de sfaturi date de persoane care nu au nici măcar un curs minim de câteva luni și dau sfaturi la pacienți oncologici sau la diabetici. Deci aici este o mare problemă. Și atunci tu, ca om care chiar cauți o soluție, da, pentru problema ta, în disperare, este dreptul tău să-l întrebi pe respectivul ce studiare și apoi vezi, da, dacă găsești niște recenzii, feedback-uri, acum bineînțeles și astea sunt diferite, fiecare empatizează sau rezonează cu fiecare specialist cu un specialist în mod diferit, dar cam la o primă discuție cred că așa ar trebui privite lucrurile ca să poți un pic să faci diferența. Într-adevăr, nu există soluții minune peste noapte, că ar trebui să părem un pic de politicieni, că ei promit totul peste noapte. Exact. O să, dar într-adevăr așa este. Selectarea trebuie să înceapă cu un set de întrebări din punctul meu de vedere adresate frontal viitorului suport. Măi, care sunt studiile, dacă ai mai lucrat cu astfel de cazuri, pot să iau legătura chiar și cu cel... Este ca la angajare, pot să iau legătura cu fostul. De ce nu? Până la urmă vorbim de sănătatea ta. Exact. Și atunci când vezi oameni care recomandă fel și fel de soluții persoanelor care într-adevăr au o problemă medicală și ei nu sunt acreditați, este într-adevăr o problemă. Dar e clar că acolo lipsește și etica și tot, din păcate. Păi nu există, că dacă n-au studii, nu știu ce este. E bun, e foarte bună completarea. Super. Da, ce să zic, îți mulțumesc foarte mult pentru toate informațiile oferite. Să fie cu folos, mulțumesc și eu de invitație. Pe tine te găsește ușor lumea unde? Pe Instagram? Pe Instagram, da, nd.ramonadună, și pe Facebook și TikTok, dar mai puțin, sunt generația asta mai cu Instagram-ul, mi se pare mai accesibilă, nu știu de ce. Important este să te găsească și să intre acolo, că eu am văzut foarte multe lucruri interesante la tine acolo și încă o dată mulțumesc că ai venit. Mulțumesc și sper să fie de bun augur pentru cititori. Vreau să-ți mulțumesc că ai stat până la capăt. Și nu uita, această serie de secretele longevității continuă, ține cât mai aproape. Sunt Florin Cușbă, specialist în fitness cu experiență de peste 20 de ani și antreprenor.